Bine v-am găsit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla în această lume. Azi fac ultima lectură pentru ultima perioadă a lunii ianuarie, mai precis săptămâna cuprinsă între 26 până pe 31 ianuarie, inclusiv, așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în Zodia Scorpion, această lectură este de asemenea și pentru voi. Nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog din suflet să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și haideți să începem această lectură cu întrebarea: ce este important de știut pentru dragii mei din Scorpion în săptămâna 26-31 ianuarie? Să vedem. Dragilor, să știți că o săptămână în care anumite obstacole, anumite provocări se cam tot repetă, se cam tot nu vă dau pace, dar nu este ceva peste care voi să nu puteți trece. Aveți senzația că de prea multe ori până acum a trebuit mereu să o luați de la început și este un sentiment cu care voi, probabil mulți dintre voi, sunteți deja obișnuiți. Posibil să încercați pe cât posibil în această săptămână să evitați acele conflicte care nu vă duc nicăieri, cu care deja poate sunteți obișnuiți, acele persoane cu care ați mai avut și înainte aceste tensiuni, pentru că ele cumva nu vor face altceva decât să vă înfrâneze, să aveți parte de noi începuturi, de noi lucruri în viața voastră. Eu trebuie să vă spun că intuitiv, uitându-mă la ele, la aceste cărți, aș putea să zic că lucrurile astea încet se vor duce, dar contează foarte mult de voi să vedeți exact ce se repetă. E posibil, într-adevăr, o situație din trecut să revină în viața voastră și să vă cam încurce un pic apele, dar știți cum e. Nu este ceva nou, nu este ceva cu care voi nu v-ați confruntat până acum, așa că e ca și cum ai zice, știi, până la urmă deja m-am obișnuit. Dar totuși de tura asta, de data asta, poate să fie chiar ceva nou. Ceva să se schimbe. E un paradox. Ceva din trecut care vine aparent ca un obstacol, dar care pentru voi să vă aducă o transformare atât de importantă încât să vă aducă și ceva nou. Pentru alții, această săptămână poate simboliza dorința, poate de a fi și voi un pic mângâiați, poate a vă simți și voi precum niște copii. Și nu e de mirare, nu este de mirare, dat fiind și faptul că pentru voi, cel puțin și anul 2025, care tocmai s-a încheiat, nu a fost un an ușor. Dar haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Scorpion sau cu legături cu această zodie în săptămâna 26-31
ianuarie. Interesant. Dragilor, sunteți într-un moment exact, mai mult sau mai puțin, cam același energie, au ieșit și în tarot. Sunteți într-un moment în care au ieșit toate legate de bani, în mare parte, ca să fim înțeleși. Deci e vorba de o situație financiară, e vorba de bănuți. Asta în prima fază, dar, per general așa, eu aș spune că obiectivele voastre și randamentul pe care aceste obiective îl vor da, poate, în viitor, în planurile pe care tu ți le-ai făcut, tu vrei să le obții destul de rapid și într-o manieră poate destul de ușoară, dar trebuie să știți, chiar dacă reușiți să faceți acest lucru, e o soluție de moment. De ce? Pentru că, știți cum e, fructul bine copt, pentru a beneficia de savoarea lui, este nevoie de timp. Și atunci, probabil că sunt situații planuri pe care voi vi le-ați făcut, proiecte, în care voi ați investit timp, bani, poate sentimente, de ce nu, pentru că vorbim de toate aspectele vieții, și care parcă nu dă rezultate sau nu dă rezultatele pe care voi le-ați fi așteptat. Și atunci e posibil să faceți și o mică triere. Și să vedeți, pentru că avem parte de acest nou început, de ceva nou, de o nouă gândire, de o nouă abordare, poate, a situațiilor, să vedeți exact, domne, unde mă investesc ceva și unde nu. Ce veți lăsa în urmă? Posibil unii dintre voi chiar să renunțați la începerea unor studii, la începerea unor proiecte. Acum, ce să zic eu, de ce aceste proiecte sau acest lucru la care voi vreți să renunțați, nu neapărat că renunțați, îl amânați, din câte văd eu aici. Plan poate să fie, care se mișcă încet, care nu dă randament și atunci îl veți lăsa un pic deoparte. Nu neapărat că renunțați și pur și simplu nu vă mai ocupați, cel puțin în această săptămână, foarte tare de el. Săptămâna, desigur, vine cu o ușoară tendință de a fi posesiv, nimic nou, controlatori, vreți să aveți lucrurile bine puse la punct, nu o luați neapărat ofensativ sau ofensator, cum să spun eu, ideea asta de a fi, cum să zic eu, controlatori, da? Nu neapărat, pentru că voi sunteți organizați, voi sunteți o zodie fixă. Voi aveți pătrățica voastră, ce acolo în pătrățica voastră vă aparține și nimeni nu are ce căuta. Da? Vă sacrificați, faceți tot ceea ce este necesar pentru toți cei care se află în acel pătrat. Și nu permiteți nimănui din exterior să intervină în pătrățelul vostru. Acum, acest 4 de monede în această săptămână, așa la modul general, îmi vorbește de cum să spun eu, acea tendință de a îndeplini un obiectiv care să-ți aducă stabilitate, așa că chiar dacă poate unii or să vă perceapă ca fiind poate un pic egoiști, da? Mai ales dacă vorbim de bani, sau foarte posesivi, este ceva ce cumva se regăsește în natura voastră, ca și energie. Acum, trecând haideți să o luăm așa pe căprării și să vedem partea profesională. Partea profesională cu acești 7 de monede este foarte probabil ca unii dintre voi să vrea să înceapă un proiect sau un anumit plan, un anumit proiect profesional să înceapă ușor să se miște.
Iar cei care probabil sunteți în căutarea unui job, se pare că în sfârșit se întrezărește ceva, un post, un job pentru voi după o lungă și dură căutare. E posibil să apară în această săptămână șansa unui nou job. De asemenea, aș mai spune că ideea asta pentru mulți dintre voi de a schimba jobul o veți lăsa un pic deoparte pentru cei care sunteți deja angajați. Da? O lăsați un pic deoparte, ca și cum ai zice, nu e momentul acum. Îmi place, nu îmi place, mai bine mai aștept. Și asta în mare parte din prisma clar a banilor, logic. Această săptămână pentru voi este una în care, din punct de vedere profesional, cum am mai spus, jobul rămâne stabil, chiar și pentru cei care poate nu vă place în mod deosebit, poate activitatea din jobul respectiv sau nu vă place compania celor cu care lucrați, aveți acolo ceva nemulțumiri, dar totuși sunteți conștienți, conștientizați că cumva nu prea aveți încotro, așa că și în această săptămână lucrurile totuși sunt destul de stabile. Dacă vorbim de bănuți, aș putea să zic că sunt anumite rezultate legate de bani pe care voi le așteptați în urma unui proiect, în urma unei acțiuni pe care voi ați făcut-o, așa că chiar dacă nu primiți rezultate în această săptămână, poate în urma unor posibile probleme din trecut, niște situații așa cum bine am văzut care s-au cam repetat, nu trebuie să vă pierdeți cu firea, așa că știi cum e vorba lui Caragiale, un puțin tică răbdare cu a nefănică, pentru că este, știi cum e, exact cum v-am spus și la început, da? Vrei să mănânci un fruct bine copt și foarte bun, lasă-l să se coacă, dă-i timpul necesar să se coacă. Așa și pe partea asta financiară, rezultatele vor veni, dar trebuie să mai aveți un picuț de răbdare. De asemenea, posibil unii dintre voi să nu mai alergați în, cum să zic eu, să vă axați decât pe o anumită sursă de bani sau decât pe o anumită situație legată de bani și să nu mai vă înșirați în mai multe direcții. Să renunțați la ideea asta, lasă că dacă nu vine de aici, îmi vine de dincolo, cumva vreți să vă axați pe ceva sigur și stabil din punct de vedere financiar. Dacă, așa per general, pe partea banilor, se pare că nu sunt probleme majore, lucrurile sunt destul de echilibrate, destul de stabile. Pe partea sentimentală, aș spune că chiar dacă sunt anumite mici obstacole, blocaje, mai ales pentru cei care sunteți într-o relație deja, anumite mici încăpățânări din partea amândorura, se poate trece peste. Acum trebuie să vă spun un lucru. Nu știu dacă zodiile de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn vă spun ceva, mai ales pe partea asta sentimentală, dar chiar dacă voi vreți să lucrați împreună la relația voastră, ca ea să funcționeze, există totuși o, cum să zic eu, există șansa să apară aceste rezolvări. Doar că după o analiză veți fi foarte pragmatici în această săptămână, să știți, și veți gândi lucrurile foarte mult în funcție de rezultatele posibile pe care pot veni. Adică nu vă veți lăsa influențați, ca să zic așa, de partea asta emotivă,
veți încerca să faceți lucrurile așa per general, nu numai din punct de vedere sentimental, un pic mai cu picioarele pe pământ, ca să zic. Și lucrul ăsta o să vă ajute. Lucrul ăsta o să vă ajute pentru că, cum bine am văzut, știi, într-o relație nu trebuie să vin decât eu cu ceva, trebuie să vină și celălalt. Veți fi foarte, foarte axați pe acest lucru, că nu trebuie neapărat decât tu să oferi și celălalt nimic. Dar din câte văd eu, aceste situații se pot rezolva, da? Nu e niciun fel de problemă și lucrurile, chiar dacă apare o ușoară posesivitate din partea voastră, nu sunteți voi chiar așa dispuși să renunțați la tot, dar din câte văd eu aici totuși se poate, poate această săptămână pentru voi poate să fie destul de bună, să se rezolve anumite tensiuni, dar bineînțeles cu avertismentul de a încerca un pic să nu mai fiți atât de posesivi cu celălalt, da? Să-i dați acel spațiu, un pic de spațiu pentru cei, desigur, care se regăsesc cu acest avertisment. Bun. Cei care sunteți singurei, aș zice că sunt șanse destul de mari ca o anumită persoană pe care voi vă doriți și la care poate cu gândul poate ați renunțat. Dar ce să vezi, sunt mari șanse să ajungă în viața voastră în această săptămână. Este o persoană probabil care are legături cu zodiile de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, dar este cineva care într-adevăr se mișcă mai lent sau foarte lent. Și voi ați investit poate gânduri, planuri, sentimente, emoții vis-a-vis de această persoană. Să știți că sunt mai șanse să ajungă la voi. Da? Eu aș spune că în primul și în primul rând voi trebuie să schimbați modul în care vă relaționați sau modul în care să întoarceți un pic, să zic așa, spatele, așa cum bine vedem, la această poate gelozie un pic exagerată sau la această posesivitate. Se pune foarte mult accent pe acest lucru și, dragilor, este energia voastră, voi sunteți pasionali, voi sunteți, puneți suflet, puneți la 100 la 1000, puneți foarte mult și aveți până la urmă pretenția firească ca la rândul lor acele persoane să vă dea înapoi toate aceste lucruri pe care voi le dați, cum să spun eu, din tot sufletul și în cantitate foarte mare, numai că se întâmplă de multe ori ca așteptările voastre să nu iasă tocmai așa cum voi vă doriți. Și de aici intervine și această gelozie un pic mai exagerată sau această posesivitate. De ce? Pentru că imaginați-vă că voi investiți, băgați într-o cutie de-asta de valori ce aveți voi mai bun, ce aveți voi mai frumos, ce aveți voi mai prețios. Și ce se întâmplă cu acea cutie de valori? O păziți, pentru că acolo stă sufletul vostru, acolo stă emoțiile voastre, acolo stă ce este mai important pentru voi. De aici vine și această posesivitate de a-ți proteja ceea ce este de preț pentru tine. Doar că în această săptămână bine ar fi să dați așa un pic de spațiu și celuilalt, da? Sau celorlalți. Mergem mai departe, haideți să vedem ce spirit animal vă însoțește în această săptămână de ianuarie, 26-31 ianuarie, care este spiritul animal pentru dragii mei din Scorpion. Ei, uite ce frumos, avem măestria și avem vulturul.
Tu ești spiritul călătoriei dincolo de cer, lasă trecutul și zboară, ești ghidat de către vânt și de către spirit, înțelepciunea ta va inspira lumea. De fapt, este un îndemn acest spirit al vulturului și trebuie să vă spun chiar și în cărțile de tarot, cele originale, Rider-Waite, chiar la roata norocului, undeva în colțuri, pentru cei care poate le cunosc, semnul scorpionului este reprezentat de către un cap de vultur. Așa că, dragilor, aveți înțelepciunea necesară. Călătoria voastră în această viață este una nu că interesantă, este transformatoare, este plină de întâmplări, de transformări, de povești pe care alții decât le aud, dar nu le trăiesc. Așa că, tocmai datorită acestor experiențe și a înțelepciunii pe care, cu siguranță că mulți dintre voi au căpătat în urma lor, aveți puterea să lăsați ce se tot repetă și ce nu vă face bine să le lăsați în urmă și voi să vă continuați zborul către înainte, către viitor. Este o legătură în această săptămână foarte intensă din punct de vedere spiritual poate cu partea asta a divinității, cu lucruri care pe voi în general vă interesează foarte mult. Uite, chiar și aceste cărți de tarot, partea asta mistică a lumii, așa că aveți acea capacitate ca prin experiențele voastre proprii să-i puteți ajuta și pe alții sau să-i puteți înțelege cel puțin mult mai bine. Până data viitoare, dragilor, eu vă mulțumesc că v-am avut alături, că am fost împreună și chiar sper din toată inima că această lectură v-a ajutat într-un fel, v-a adus poate un pic de claritate, poate un pic de ghidare, iar până la următoarea noastră revedere, eu vă doresc o săptămână minunată, tot binele din lume și să fiți înconjurați de liniște, de pace, de echilibru și de multă iubire.